Chile execută prima lovitură de departajare. Matias Fernandez, 1-0. Chile contra execuția lui Matias Fernandez. E nicio șansă aici pentru Messi, se apropie de minge. Messi, gol, 1-1. Așteptăm un șut aproape de perfecțiune și a ales un colț al pe plasa interioară. Citoria Claudio Bravo. Vidal se apropie de balon, șutul lui Vidal, gol. Chile va executa pentru Argentina. S-ar putea să... Bravo! Higuaín peste poartă! Ratare! Gonzalo Higuaín! La această ratare este atât de importantă. Trimite, pentru clasa lui Higuaín destul de mult. Un om sigur, Charles Aranguiz, față în față cu Romero, gol! La o echipă importantă din Europa, siguranța pe care o afișează. Ratarea lui n-a mai contat. Banega! Apără Bravo! Și rămâne 3-1 pentru Chile, aflată la o 15. Ever Banega parcă sugera așa o anumită neliniște în momentul în care s-a apropiat de poartă, nici nu a privit spre buturile apărate de Claudio Bravo, parcă temându-se, glumind puțin, să nu cumva să fie hipnotizat de acest goalkeeper absolut. Prima victorie în Copa America, 99 de ani de când s-a fondat această competiție, cea mai veche competiție fotbalistică din lume. Alexis Sanchez execută la 3-1 pentru Chile. Dacă marchează Chile, este câștigătoare. Gol! Moment istoric pe Stadion Național din Santiago. Chile câștigă Copa America 4-1. Alexis Sanchez marchează lovitura decisivă.